Hai să-ți dau 3 sfaturi utile pentru a face poze și videouri de calitate când ești plecat în vacanță. În primul rând, asigură-te că filmezi cu telefonul la cea mai înaltă calitate. Cum faci asta? Intri în setările telefonului, te duci în meniul de cameră, acolo selectezi record video și vei alege să filmezi 4K în 60 de frame-uri. Ca să verifici că această setare a fost făcută, trebuie doar să intri în cameră, selectezi video și în colțul din dreapta sus vei vedea că va apărea 4K 60. În al doilea rând, poți să-ți iei camere mici, digitale. Poți găsi camerele astea în târguri sau pe OLX la prețuri foarte mici. De ce îmi plac mie foarte mult camerele astea atunci când merg undeva în vacanță? Le pot lua după mine oriunde pentru că ocupă foarte puțin loc și pare că am făcut poze cu un aparat pe film. Vă și arăt aici câteva poze pe care le-am făcut cu această cameră. Ultima idee este să faci puțin de research înainte să pleci și să te uiți care sunt cele mai interesante locații. De fiecare dată înainte să plec undeva, stau pe TikTok și găsesc foarte multe locuri mișto unde pot să merg să-mi fac poze. Sper că v-am ajutat cu aceste idei. Dacă mai aveți alte întrebări, vă aștept. Pupici!